regiului Carol al II-lea acolo, ce s-a întâmplat cu el în acești 73 de ani. Este o poveste foarte interesantă și să vedeți, au mai fost vizite la nivel înalt acolo, în Bioști, n-a fost doar Carol al II-lea. Haideți să vedem ce s-a petrecut în comuna aflată undeva aproape de Caracal. Ai crede că călătorii din Bioști îi lovit soarta atât de rău că nu se mai ridica de sute de ani. Ciuma ucigadoare și bătăliile sângeroase cu turcii i-au strămutat de 2 ori. Pe urmă, veni focul cel mare, din Treșov, care a înghițit tot satul cât ai zice Codiniță. Dacă te uiți încă la povestea de azi a satului, aflat la o aruncătură de tras de Caracal, descoperi că tot în cazul despre Bioș. O întâmplare, pe de o parte proastă, dar pe de altă parte ne-a adus fericirea asta. Ar fi avut mult atâtea clădiri moderne. După ce satul a ars din temelia fiului gros acuzat de nenorocirii până la București, Fundația Regală Carol al II-lea și societatea condusă de sociologul Dimitrie Busti au decis să transforme Bioștii în proiect pilot al emancipării rurale, în comună modernă. Centrul civic pus la punct și organizat ca lumea. Adică palat administrativ, secție de jandarmi, școală, biserică, cămin cultural, uzină electrică și canalizare, castel de apă. S-au făcut lucruri moderne, nemaipomenite. Credeți că pe vremea aceea nu existau pile, clientele și relații? Ia ascultați aici. În județia la Carol al II-lea, sigur, curiozitatea a făcut să vină să vadă ce s-a întâmplat. Nu pe atent de la Grădiceni, că era ăsta, baza de asta, rândul Republicii Amicine, Manicuiene, că erau 3 cuiene, din genurile externe, cineva din ele a ajutat cu aluție. Și ăștia, când prieteni cu, să zicem, ei au aranjat ca la Giurg, să fie să repare, mă rog, să insiste și să... Adică vreți să spuneți că a fost cu bine? Cu toate acestea, o vizită legală rămâne o vizită legală și nu se uită nici cu una, nici cu două și nici cu una 73 de ani așteptând pe ea. Am auzit că Luica la II-lea, la primăria Narsasă, a fost într-o casă vecină la Ciocârlan și am auzit că a ajutat cetățenii, a venit, a plecat de aici, în Chigle, până aici a fost acasă, în foc. Era ulița arsă, foc. Ce l-a spus minăstătorul? Grădăvenii. Și am mers și la Fostii și a sărcat, a căzut o femeie a venit să Sărescu în genunchi, am mai mers în aia, s-a spus la mașină, s-a mers la primărie. Am mutat oamenii cu 2000 de lei, cam atunci, mie se vorbea. A venit la Rica, până la casa aia acolo, unde puțina aia acolo. A venit până acolo, de eu am pus acolo. L-ai văzut? La văzut că ora noapte frumos de pică. Ăsta de-a pus friuzul ăla, eu curg, dar ăla era frumos de asta, pilă de aia. Mama povestea despre rege de... Roză. Așa era de frumos regele. Da, frumos. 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 O doamnă. O frumusețe de om. Și cu minte. Amintirile marelui Cârcios se ridică și ele după atâta mari de ani, ca familiile învățite de vântul acelui aprindie nenorocit. Copiii aceștia s-au jucat cu focul, adică s-au jucat. Au venit focul să se încălzească ei. Au luat foc în primul rând, tot ce a fost prin curte la ei. Focul s-a dus din săpătău la răsărit, până să zic eu că La pălinii am dat și la mine. Chiar s-a încălzit, a salvat casa în felul acesta. Cu zama de vază și cu minul sau oțetul care era în peci. Spaimă mare, frică mare, turbat. Pe mijlocul Domnului, flotă, ouă, haine, lume plândind, copii mici. Nu aveam decât să scăpăm în drum, restul era mai buboane și mai fum și mai foc. Dacă vizita regelui Carol al II-lea și a premierului Iarman Călinescu a rămas trecută sub semnul generozității în memoria colectivității și monografia Fluvivă 18 volume a localității, o altă descindere la nivel înalt, a lăsat altfel de amintiri. Când a venit Antonescu, eram premilitar de servit la postul de miliție. Aici? La noi, în sat. Și că a venit mareșalul, a ieșit și primarul și de la Buzinar, au raportat acolo, dar eu mai la distanță.
și am mers după dânsul, a plecat așa zieră. A intrat într-o curte la Graica și a certat-o că avea foi de porumb, relațiile de porumb, foi de porumb, că aia, porumb, nu știu ce, că n-ai curățenie, nu știu ce. Și știu numai vorba asta, că dar era mai departe. Care să vie, nu știu, peste voi. Și vă găsește așa. Mai târziu când a venit Antonescu, parcă văd că a luat-o din partea aia, s-a ajuns la Greacă, s-a ajuns la femeie, cât pământ ai? Păi, noi că s-a tăgoat, nu te fac care să te lasă, nu te hărniți, ca mâine o să fie nu să te mă puterea. Sau fie. Îndemnurile la hărnicie ale mareșalului, dublate de amenințarea cu imperatorul sovietic, nu i-au unit chiar pe toți la muncă. Dovadă de nepădăduit că nu toți aibărul fusese folosit la stingerea incendiului sau pereții bisericii monumentale din Vioși. Ridicat acum 3 sferturi de secol de fundația legală, biserica a stat nefolosită până acum, pentru simplul motiv că nimeni nu a trecut-o. Abia în zilele acestea Sfinții se pregătesc să ia în bază lăcașul, așteptând nerăbdător să li se usuce vopseaua. Totuși, la cel mai înalt nivel al comunei Cănești, învățămintele trecutului și provocările prezentului se întâlnesc într-o dubla păsare. Noi încercăm să continuăm, pentru că dar din păcate, sursele noastre financiare sunt destul de mici. Dacă se merge în ritmul ăsta, nu se construiește nici în 100 de ani ce s-a construit în acea perioadă. V-am promis că e o poveste interesantă. Ați văzut ce evoluție a putut să aibă un stat asupra căruia a avut nenorocirea. A venit acel incendiu care l-a mistuit din temelii, după care a venit regele, și a venit școala lui Gusti, și au venit investițiile, și a venit primul ministru. Și uite așa, până în zilele noastre, când, sigur, au mai trecut și niște zeci de ani de lene în care biserica construită de Carol n-a putut fi terminată pentru că nimeni nu i-a dat o temperă. Da, mă rog, așa se întâmplă la noi uneori. Vă spuneam că o să vă prezint un personaj. L-am descoperit pe cel de la care a pornit această poveste.